viața ta e tot ce ai pe lumea asta. Și fără verighete pentru tine ai nevasta. Te ridică atunci când cazi, ea te face să zâmbești. Și când lumea împarte ură, ea te învață să iubești. Să prețuiești momentele frumoase și să nu uiți niciodată nopțile alea călduroase, când pe stradă era frig și sufletul tău înghețat. Să-ți amintești cine ți-a zis că tu ești cel mai bun bărbat. E jumătatea ta, sunteți voi și restul lumii. Două stele noaptea la lumina lunii. Iar zice că dragostea voastră e o nebunie. Unii ar scrie un roman din ea, alții o poezie. Unii zic că e regie, alții știu că e pe bune. Unii știu că e magie, alții zic că e pentru sume. Unii vor să vă dărâme,